Hai, salut bă băieți și bine regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să facem un challenge destul de interesant. Dacă nu prea ați înțeles despre ce este vorba în titlu, eu o să stau practic AFK în duels, o să-i las să-mi bată primii doi brawler, iar după care o să fac 1v3 cu brawlerul meu rămas. În teorie este un avantaj super mare pentru ei, pentru că o să aibă ultimată toate trei gadgeturile și toți brawler, deci ați înțeles ideea. O să jucăm și pe contul mare să fie totul mai interesant și o să și schimbăm brawlerii de la final. Așa că apăsați butonul de like pentru că eu zic că este destul de interesantă ideea asta. Să vă abonați dacă nu ați făcut-o încă, iar astea fiind spuse, haideți să vedem ce a ieșit. Bun, am intrat și noi în primul meci. Avem Mandy, Carl, Nani. Practic cu Nani o să facem toată treaba. Am ales cam cel mai ușor brawler. Sincer, după ce am intrat în meciul ăsta, m-am gândit, aș putea să pun Daryl ca să-mi fac ultimata, știi, gen stând pe loc în timp ce ăștia mă caută, pentru că nu o să... hai că s-a venit direct. Pot să-mi iau Daryl și eventual și Bull sau El Primo ca să pot să am ultimata la ultimul brawler, dar cred că o să includ doar Daryl-ul să nu fie totuși atât de ușor. Mă rog, în teorie ușor, că practic e greu. Nani-ul ăsta o să fie o problemă, dar am Nani și eu, deci ar trebui să-l bat, nu? Deci Nani better wins. Haideți să vedem ce reușim să facem. Bă, numai să pun spray-ul pe jos. Ia, îi fac manevră? El crede că s-a AFK. Ok, acum... nu știu exact ce să zic de chestia asta, dar bă, l-am bătut în teorie, deci... O să... Mamă, stai că a luat full hit. E mort. E mort? E mort, mă, e mort rău de tot. Păi am mai rămas doar cu... cu Pam deja, nici măcar n-am apucat să joc. Am ultimata, mai am și 3 gadgeturi. Așa că hai să vedem ce reușim să facem acum contra o Pam. Se bagă el agresiv în mine, dar nu cred că e tocmai cea mai bună idee. Stai că cam e bună ideea. Trebuia să-mi schimb eu și star power-ul pe Nani. Bă, ne iese oare din prima, sincer? Adică dacă îl bag pe ăsta chiar ne iese din prima. Acum mă așteptam să fie puțin mai greu. Dar hai tu să nu vorbesc prea repede, poate ne mă bate ăsta și aiurea rău de tot. Ia? E bine. Hai mă cu Pam-ul tău, mamă, are și gadget-ul ăla să-și refacă. Ok? L-am prins, mă, bine-s. Primul match, win. Haideți că trecem și noi la următorul match. Am luat 8-bit de data asta. Poate facem un win cu el, cine știe. Dar au, mă rog, are niște brawler complicați acolo. B-Spike, Nani pentru beat-ul meu. Dar e ok. Bă, am uitat să pun Daryl-ul, mă, uite că m-am luat cu meciurile și am uitat să pun Daryl-ul. Nu-i problemă că-l pun în meciul viitor. Hai, că m-am omorât foarte, foarte rapid, perfect. Nu știu, nu mă așteptam să vină chiar de rapid, de obicei. Bă, indiferent că stă AFK, parcă te gândești că e întupit și nu-l nimerești. Nu știu, cred, dar... ia, hai că a venit perfect, dăm acolo. What? Hai mă, dă-i. Doamne, deci nu te cred că așteaptă să mă omoare poison, mă frate, uite-te și tu la el. Doamne, deci omul chiar așteaptă, nu că ăsta merită bătaie, deci omul chiar așteaptă să mă bată poison-ul, știi? Oh. Ok, ce o problemă, stai că ți arătăm noi acum ce venea el strâns, așa, gen fast forward, să vină să mă bată, da, bine mă, hai că dacă îl batem o să fie super, super tare, având în vedere că este și toxic pe lângă că am stat AFK, dar totuși mi-ar trebui ultimata pentru Nani mai mult, dar și Spike, și Spike-ul e periculos. Vine și B, că sunt foarte încet și mă nimerește ușor. Dacă îmi dai și slow-ul ăla, păi nu mă mai mișc. Și a venit și poison-ul, din păcate. Am, iau 3 caos asta, da. Cred că mă bate, sincer. Ok, perfect, nice. Mamă, cât de la limit a fost. Mă, o să-mi folosesc ultimata contra Spike. Deși vreau să o salvez pentru Nani, dar mi-o trebuie și pentru Spike-ulez, pentru că este destul de... Mă rog, e ușor să te ferești de curveball, doar că... cu 8-bit-ul este puțin mai complicat, așa. Totuși o să încerc să-mi fac alta, dacă se poate. Nice. Hai că se regenerează el și acum, în teorie, dacă îl bat, o să am și ultimata pentru Nani, ceea ce este super, aș zice eu. Nice. Hai mă, că l-am bătut și am și ultimata, și 3 gadgeturi. Bine, nu știu dacă o să am nevoie de gadgeturi, dar totuși. Contra Nani o să-mi pune ultimata aici, lângă gardul ăsta. S-ar putea să mă ajute mai mult, pentru că, na, mi-o poate distruge lejer și nu vreau treaba asta. Ultimata lui nu prea mă afectează, ceea ce este super bine, văd că și ratează puțin hiturile. A, ești mort. Ești mort, Sania.
Ești morțane, hai să punem ultimata mai agresiv pe el, o punem aici frumos, bam bam și ești cam GG. Mamă, dar nici nu mă nimerește deloc, mă, nu m-a nimerit. Bun, de data asta am pus și Derilul, avem Fang, nu știu exact ce o să reușim să facem cu Fang. Mă, aparent Fang nu trece prin gardul ăsta din față. Poate apuc și eu să-mi fac jumate din ultima, n-apuc mă, n-apuc din păcate. O să trească să dau tot 3 hituri cu Fang, dar e ok. Fangul aparent nu trece prin gardulețul ăla sau ce-o fi din față, în mod normal hiturile trec prin el, doar că ultimata lui Fang nu și asta este puțin ciudat și mi-am luat în mufă meciul trecut, eu am uitat, bine știam mai de mult, doar că n-am fost atent și am dat direct ultimata în gărdulețul ăsta, vedeți și voi, din față nu trece ultimata, nu știu, credeam că trece, dar aparent nu, te-am prins? Nu l-am prins și mamă, zmort, asta e, de fapt, fii atent că mă regenerez, Jux, nice. Perfect, am că mă bag în el, oh, ești GG, ești pa, bine mă, bine, de Nani ăsta trebuie să scap, restul sunt cam lejeri și Crow ar trebui să fie destul de lejer, Pam o să fie puțin tricky, de fapt am și ăsta cu Crow e destul de tricky, dar hai mă că reușim noi, hai că mă pregătesc aici frumos, să nu-mi dea hitul ăla nașpa, perfect, hai că te-am prins, mort, a sărit prost. Bine, nici nu mai avea ce să facă, eventual dacă sărea în spate sau, nu știu, n-a sărit bine oricum, cred că de panică mai mult, totuși avem o Pam acum, cred că mai are gadgeturi și s-ar putea să fie o problemă destul de mare că mi-a toate hiturile și ultimata s-ar putea să fie o problemă, mi-a dat gadgetul, perfect, și a făcut mă ultimata în timp, ok, mai există o șansă, da, n-am pierdut încă, deși are avantaj. I-am dat două hituri, fii atent. Stai. Să nu iau prea multe. Am ultimata. Fii atent, dau ultimata în gard. De fapt, nu mă dau în gard și cred că e aici. Da, mă, perfect. Nice, mă. Hai că am reușit să câștigăm și meciul ăsta. Ultimul nostru meci cu Jin. O să încercăm să vedem ce reușim să facem și cu Jin. Din nou, trebuie să scăpăm. Dacă scap de Nani-ul ăla, sincer, să fiu, cred că ar trebui să fie destul de lejer. Acum, na, Jin-ul nu este tocmai cel mai bun brawler, dar eu zic că ne putem face treaba lejer cu el, din păcate nici jumătate. Dislike, omul dă dislike, frate sunt afecat, de ce ai dat dislike, adică pe bune, nu că pe salbat indiferent, deci meciul ăsta neapărat dau tryhardul ăla rău de tot, 3 gadgeturi, dau luma la Piper, că cu B cred că mă descuite la el, dă dislike, omul dă dislike la player afecat, sau poate dă dislike că de ce sunt afecat și nu joc, poate, cred. Dar în fine, hai că-l prindem aici frumos, bam bam, și gadget îi dau, nice, mi-a dat și el, cred, nu știu ce mi-a dat, dar mi-a dat foarte mult damage într-un hit, cred că hit normal, nu știu exact ce mi-a dat, important este că am scăpat de Nani, acum cu Piper mă descurc eu că mă oferez de 2-3 hituri și aia e, nu? Hai zic, frumos, 2 hituri ne-am ferit, s-a dus în spate rău de tot, bine, bă, vezi că mai are foarte, foarte puțin, încă HP, dar nu prea nimerește cu Piper, never mind, sau? E mort acolo, nice, mă, nice. Păi suntem 1-1 cu B, n-am mai pune dislike-uri acum. Pune dislike-uri, nu prea am cum să-l trag, că mai are gadget-uri, din păcate. Nu știu exact câte, cred că mai are 2 cu B, că doar unul și-a folosit cu Nani și cu Piper nimic. Dar e ok, deci trebuie să știu că nu am cum să-l trag, practic este imposibil că are gadget-urile alea. Eventual dacă îi dau bait la ele, mai am și eu unul pe care îl pot folosi. Bă, unde s-a dus ăsta? Ai sus, ok, nice, hai că am dat bait la un gadget, ceea ce este ok, cred, i-am nimerit gadgetul. Ok, mai are 2k și a pus și ultimul, păi acum pot să-l trag, dar e foarte low, nici nu mai are sens, hai să-l tragem tot, el încă pune dislike, GG, GG.